time is English. Curs de limba engleză. Hi there, I'm Sylvia Blender, ready this time, dear friends, to highlight for you how we can improve our lexical and grammatical standards, drafting letters in English, of course. Bun găsit! Sunt Silvia Blendea, gata de această dată, dragi prieteni, de a evidenția pentru dumneavoastră modul în care ne putem îmbunătăți standardele lexicale și gramaticale prin redactarea de scrisori în limba engleză, desigur. Informal British English in letter writing. Registrul informal al limbii engleze britanice în redactarea scrisorilor. An informal letter addressed to a friend or to a close acquaintance is definitely one of the simplest and most efficient ways of consolidating one's vocabulary and writing skills in everyday English. O scrisoare informală adresată unui prieten sau unei cunoștințe apropiate este, fără îndoială, una dintre cele mai simple și mai eficiente modalități de consolidare a vocabularului și a competențelor de scriere în limba engleză vorbită. Today we shall analyze an instance of such an informal letter. Astăzi vom analiza un exemplu de astfel de scrisoare informală sau colocvială. Dear Evan, I'm sure you'll be amazed to read from me after all this time. But the other day I was sorting through some old papers and came across your address. Dragă Evan, sunt sigur că vei fi surprins să primești vești de la mine după atâta timp. Dear Evan, I'm sure you'll be amazed to read from me after all this time. Dar mai de unăzi am sortat sau am făcut ordine printre niște hârtii mai vechi și am dat de adresa ta. But the other day I was sorting through some old papers and came across your address. So this took me back to the fabulous holiday we all had in Spain, and I realized that after we came back, you moved, and we gradually lost contact. Așa că lucrul ăsta m-a dus cu gândul înapoi la vacanța fabuloasă pe care am petrecut-o cu toții în Spania. So this took me back to the fabulous holiday we all had in Spain.
și am realizat că după ce ne-am întors, tu te-ai mutat și treptat am pierdut legătura. And I realized that after we came back, you moved and we gradually lost contact. Remember. To be amazed. A fi surprins, mirat sau uluit. To be amazed. To read from somebody. A primi vești în scris de la cineva. To read from somebody. The other day. Mai de unăzi sau acum câteva zile. The other day. To come across something. Verbul frazal a găsi, a descoperi întâmplător sau a da peste ceva. To come across something. To take somebody back to. În acest context, a duce, a purta sau a transporta cu gândul înapoi la. To take somebody back to. To realize. Acest verb este folosit cel mai adesea în sensul percepției sau al reprezentării în plan mental al unei anumite idei ori situații. Altfel spus, a înțelege pe deplin sau ceea ce și noi redăm în limba română prin a conștientiza sau a realiza. To realize. That you're well off at your new house and that you managed to get the IT job I know you wanted to apply for. Sper că ți-e bine în noua ta casă. I hope that you're well off at your new house. Și că ai reușit să obții slujba de informatician pentru care știu că vroiai să aplici. And that you managed to get the IT job I know you wanted to apply for. If so, good for your boss, who got himself a one-off specialist, and I'm sure you'll get paid as such. Dacă da, sau dacă așa stau lucrurile, bine de șeful tău. If so, good for your boss. Care s-a ales cu un specialist pe cinste, who got himself a one-off specialist. Și sunt sigur că ești plătit ca atare. And I'm sure you get paid as such. Remember. To be well off. Au duce, ai fi sau ai merge bine. To be well off. To manage to do something. A reuși sau a izbuti să facă un anumit lucru. To manage to do something. To get a job. A obține un serviciu sau o slujbă. To get a job. To apply for. A se înscrie la sau a aplica pentru. To apply for. Good for him. Această sintagmă exclamativă se traduce prin bine de el, în sensul evident de e în beneficiul, în avantajul sau spre folosul lui. Good for him. A one-off specialist or expert.
un specialist, un expert de excepție, remarcabil, sau, în limbaj colocvial, de mâna întâi, pe cinste, ori de toată isprava. A one-off specialist or expert. To get paid. A fi plătit ori remunerat. To get paid. As such. Ca atare. As such. As for me, I've got loads of things to fill you in about, but I'd rather do this face to face. Cât despre mine, am o grămadă de lucruri despre care am să te pun la curent, dar prefer să o fac când o să ne vedem față în față. As for me, I've got loads of things to fill you in about, but I'd rather do this face to face. Iată și o altă formulare posibilă. I'd be glad to see you again at some point and catch up with what we've both been up to since you left Bristol. M-aș bucura să te revăd la un moment dat și să ne punem la curent cu ce-am mai făcut amândoi de când ai plecat din Bristol. I'd be glad to see you again at some point and catch up with what we've both been up to since you left Bristol. Actually, if you can make it, I invite you to come over next weekend. Just give me a ring in advance or text me at this mobile number. Give my best to your folks. See you then, mate. Darren. De fapt, dacă poți să ajungi, te invit să vii pe la mine la sfârșitul săptămânii viitoare. Actually, if you can make it, I invite you to come over next weekend. Numai să-mi dai un telefon în prealabil sau un SMS la numărul ăsta de mobil. Just give me a ring in advance or text me at this mobile number. Transmite-le toate cele bune din partea mea alor tăi. Give my best to your folks. Pe curând atunci, bătrâne. See you then, mate. Darren. Remember. As for sau as to. Locuțiunile prepoziționale sinonime, care înseamnă cât despre sau în privința. As for sau as to. Loads of se folosește în mod uzual în registrul familiar al limbii engleze britanice cu sensul de o grămadă sau o mulțime de. Sinonimele din registrul standard de limbaj ale sintagmei adjectivale loads of sunt many, a lot of sau lots of. To fill somebody in. Sensul acestei expresii idiomatice, pe care l-am explicat de altfel într-una dintre edițiile anterioare ale cursului, este acela de a informa sau a pune la curent pe cineva cu un anumit sau cu
anumite lucruri. To fill somebody in. I'd be glad to. Ceea ce trebuie reținut din acest exemplu, al cărui corespondent în limba română este m-aș bucura să și așa mai departe, este forma contrasă ori prescurtată a auxiliarului would, din componența modului condițional al limbii engleze, formă specifică și ea limbajului familiar. I'd be glad to. I'd rather do this. Pe lângă faptul că în acest exemplu regăsim forma contrasă a auxiliarului would, aici este vorba, de fapt, despre punerea în evidență a construcției gramaticale would rather plus un verb la infinitivul scurt, adică fără particula ce. Construcție care se folosește, atenție, exclusiv atunci când subiectul acțiunii se referă la propria ori la propriile preferințe sau opțiuni într-o situație specifică. Aceeași construcție se întrebuințează însă și pentru a întreba pe cineva în legătură cu preferința sa într-un context anume, ca în exemplul Would you rather stay the night or leave? Preferi să rămâi aici peste noapte sau să pleci? Would you rather stay the night or leave? At some point. La un moment dat. At some point. To catch up with. Verbul frazal a recupera sau a se pune la curent cu. To catch up with. To be up to something. În registrul informal de limbaj, o întrebare precum What have you been up to lately? Are înțelesul de ce ai mai făcut în ultima vreme. To be up to something mai înseamnă în același registru informal și a pune la cale sau a plănui. Actually. De fapt. Actually. To make it. Expresie verbală idiomatică, având în acest context sensul de a reuși să ajungă într-un anumit loc. To make it. To come over. Verbul frazal a veni în vizită, a da sau a trece pe la cineva. To come over. To give somebody a ring, to call, or to ring somebody up. A telefona sau a da cuiva un telefon. To give somebody a ring, cu sinonimele to call sau to ring somebody up. To text somebody. A trimite sau a expedia cuiva un mesaj SMS. To text somebody. To give somebody one's best. A transmite cuiva cele mai bune gânduri sau urări, ori toate cele bune. To give somebody one's best. Folks. Pe lângă maniera amicală de a se adresa mai mult decât unei singure persoane, substantivul cu formă de plural folks se folosește pentru a desemna în același registru colocvial lume în general, rude sau părinți în particular. Well, folks,
Looking forward to our next stop off into the time of English on Wednesday, February 26th. Let me remind you that all the editions of this program are archived here on www.cursdelimbaengleze.radiocultura.ra. Goodbye now. Let the joy jump and the good times roll. Let the pleasure pop. Now let's take a stroll. Light up. Let's all get mellow. Light up. Get smoke in your eyes. Light up. Get hip, what they fellas. Light up. Hey, what is this job? Light up. Let's all get ready. Light up. I know how you feel. Light up. Now don't be afraid. You'll find what I mean in any old field. Time is English. Curs de limba engleză. Regia de studio Lorena Bogdan. Realizator Silvia Blendea.